Da, mă, să trag. Da, mult arlele pe list. Crezi cu ciorul să dai un ciorățiolul atâcit. Da, băi. Ia și de mult se gândesc. Oi, bă, crezi că n-ați valuat tot așa. Oi, să vine stare ochii? Da, e nu de lucru. La 2 kg de mai tare. La Doncele e vână. Da, ia să chiria și mă. Să-i fac. Băi, nu. Băi, am pus, nu-ți fac. Ochii stuca, bine? Nu mă merge. Uite, l-ai derbuși pe mâșa ta, ca să... Băi, mă chemi, să mă duc pe capul. Dar nu teme, oi, așa și bă prostă că o trezi, n-a știu. Da, n-a știut. Oi, îți spun că nu știu nimic. Dacă l-ai dă-l jos, am zis aici. Oi, dar dacă îmi dai jos. Nu, lăsa, ferește de la să pui bun am vot. Cum așa e fac. Oi, mă așa e fac. Dar eu fac tot, eu fac Ali, băi. de să coasă aia mai mare. Fie, oi, dar ți-le-aș poate să iau să fie fizie. Bele. Dar ce-ai oase? Ia și eu. Uite și sânge. Oi, ce vezi cu Eu mă dau la o poartă. Noi mâncava un pun. Dă-ți-le până. Oi, omul, dă-i! Oi, cum sânge? Curte jos. Curte jos aí. Dă-te eu la poartă. Dă-te. Oi, gata, vai. Prende-le poșe. Băi, dar mă, nu trebuie să o Uite la grande. Hai, gata, mă ajungem.